Bună! Astăzi o să vă arăt toate flizurile mele din partea a doua. Ok, să începem! Nu o să vi le pun pe toate cum le-am primit, pentru că nu mai știu toate. Am primit 4 pachete într-o zi și nu mai știu cum le-am desfăcut. Și asta parcă nu mai știu cine, parcă Mulan. Mulan, da, Mulan. Parcă, da, se vede, ba nu se. Da, mă rog, v-am zis eu deja. Uitați-mă. Ok. Să trecem la următorul. Următorul fliz din partea a doua. Așa. Este rozeta și clopoțica. Așa. Să vă arătăm mai departe. Da, ăsta este carton ăsta special. E singurul care l-am până acum din partea a doua. Și cred că aici scriu numele sunt numai în engleză și nu prea știu să citesc în engleză. Că, da, nu știu dacă o să zic bine. Cred că e așa. Stați un pic că nu pot să țin așa pentru că nu văd ce scrie. Așa. Haris, Hubert și Hamis. Hamis. Cred că sunt și copii și până se fac ursuleți. De arată așa. Ok. Următorul. Mickey Mouse. Da, Mickey Mouse, mă rog. Așa, ăsta e următorul. Deci toate care vi le arăt acum sunt din seria a doua, din partea a doua. Așa, deci ăsta este... Cer să țin cu cel. Luigi. Următor, mai sunt 3, în afară de asta. Așa. Și cred că pe ăsta așa îl cheamă șoricei, că aici scrie pe spate șoricei. Haide, afă. Văzut? Șoricei. Așa. Și acum ultimele două. Ursoaica. Scrie pe spate. Că încetet înainte să o fac. În sfârșit a ținut mai mult. Cred că când stă pe mână. Și ultima carte. Iar ăsta e regele Vergus. Este să vedem. Hai mă, rege. Vergus. Da, de ce Vergus? Hai mă, merg. Da, deci doar atât. Și pe spate. Rozeta și clopoțica. Ăștia 3.
Bert și Hamid, Mickey Mouse, Luigi, șoricei, ursoaica, regele Fergus. Uitați să vă arăt. Aici, Mulan, Rozeta și Clopoțica. Ei bine, asta a fost colecția, ne mai vedem, pa!